Bebe, înapoi, stai aici cu mami. Am învățat să nu... Pistolul. Nu contează. Trebuie să facem bătaie cu bulgări. Nu! Vreau să mă dau broasca. Ați mai găsit scoici? Ca anul trecut? Nu. Broasca. Nu merge broasca. Mami, pot opriți filmulețul? Am o problemă. Ai grijă că trage apă pe... Broasca de 10 ori! Dar nu doar atâta, mai 4 ore! Vă place? 10 de ore! Apa bună, apa caldă, curată Apa caldă, uite-te! și curată. Nu mai faceți așa că vă loviți, mă. Nu. Îți poți faci parte canapă, da. Așa înseamnă. Dar tu poți face asta. Da. Super. Am învățat Apa caldă, soare, Dar tu poți face asta, uite. Uite, poți face asta, apa bebe. curată, natură, verdeață. Eu știu Stai, 3 Bica. scheme noi. Ia zi. 3, 2, 1, pot să fac parte canapă. Bravo. Ia pat! 2, pot să mă învârt ca un delfin în apă. Bravo. Și 3? Și 3, pot să plutesc în apă. Ia. E la fel. E la fel. Dar eu Bravo. problemă am eu. Mi-am uitat ochelarii de văzut sub apă la Buzău. Asta e. Nu când de atunci ne distrăm! Pa, copii! Zi faină! Pa, mama! Bebe, înapoi, înapoi! Ajunge atât fără mine. Pa!